Vă salut, dragi prieteni! Cu ajutorul unui condensator de curent alternativ o să folosesc la priza de 220-230 volți un motor trifazic construit pentru utilizare la 380 de volți. Aceste motoare au cuplu mare la pornire, înăuntru au 3 înfășurări, 3 bobine în stator și funcționează la 380 de volți. Dacă alimentăm acest motor cu 220 de volți, pierdem cam 30-40% din puterea lui nominală. Și de asemenea, cuplul la pornire, pentru că nu mai avem ca la 380 câmp rotitor. Ați văzut în test, nu pornește. Nu are câmp rotitor. Am rotit cu sfoara și a pornit. Dar tot trebuie condensator de funcționare pentru că se îmbunătățește factorul de putere și avem un consum mai mic. Ce condensator? Un condensator de curent alternativ cu o capacitate în microfarazi și o capacitate după un calcul. Citim puterea motorului pe etichetă în wați și mulțim cu 0,07, care este o constantă, și observăm că avem 7 microfarazi pe fiecare 100 de W a motorului. Motorul meu are 750 de W și îmi trebuie un condensator de 52 de microfarazi. Condensatorul trebuie să aibă tensiunea de străpungere de minim 400 de volți pentru că vine conectat cu niște înfășurări, cu niște bobine și sunt niște fenomene de autoinducție. Acest condensator este de 50 de microfarazi și este ok. Din fabricație, aceste condensatoare au toleranțe mari de până la 15-20%, deci se poate încerca un condensator cu capacități apropiate, poate chiar mai multe puse în serie sau în paralel, până ajungem la valorile dorite. La un motor la care nu avem date despre el, nu avem date despre construcția lui, despre turație, despre amperi, despre volți, putem face teste cu diversi condensatori până obținem o pornire bună. Dacă avem puțin microfarazi, motorul pornește încet. Dacă avem mulți microfarazi, motorul pornește bine, dar se încălzește și consumă mult. Nu merg variante de pornire cu alte bobine sau diverse, tranzistori, tiristori. Condensatorul este foarte bun. Deci trebuie să legăm cele 3 înfășurări în triunghi. Aici avem pe capac o schemă de legare și ca să obținem o legare în triunghi, cei 3 conectori din cutia de borne, din cutia de pine, trebuie puși paraleli, toți 3 unul lângă altul. La mine deja sunt făcute legăturile, deci aceste punți sunt paralele. Acestea sunt firele de la bobine. Fiecare bobină are un început și un sfârșit. Fiecare bobină este legată la cealaltă bobină. Începutul înfășurării primei bobine cu sfârșitul înfășurării următoarei bobine. Aici am condensatorul. Îl conectez la motor prin 2 fire, la prima bornă, la a doua bornă. Aceste condensatoare nu au polaritate, deci nu au plus și minus. Sunt condensatoare de curent alternativ, de regulă cu înfășurări din hârtie. Firul cu 220 de volți vine conectat la al 3-lea pin și al 2-lea fir de la 220 de volți vine conectat la primul sau la al 2-lea în funcție de sensul de rotație a motorului care îl dorim. Rotire înspre stânga sau înrotire înspre dreapta.
Ați observat că pornește foarte bine cu acest condensator numit condensator de funcționare, dar pentru un cuplu mai mare la pornire trebuie pus încă un condensator în paralel cu acest condensator, deci îl numim acest condensator C1, punem un al doilea condensator numit C2, care trebuie să aibă o valoare cel puțin egală cu a primului sau chiar până la dublu valorii primului condensator. Al doilea condensator, cel de pornire, se pune printr-un buton care prin apăsare se conectează, un buton cu conexiune normal deschis și se ține apăsat 2, 3, 4 secunde până când motorul ajunge la turația necesară. Foarte important, al treilea fir de la rețea este firul de împământare care se leagă la masa motorului. Mai prelungesc acest video cu un minut ca să vă arăt cum măsurați un motor electric ca să știți că este în stare bună. Deci în stare bună înfășurările și că nu există scurgeri între înfășurări și masa, între corpul motorului. Punem un multimetru pe secțiunea ohmi, o valoare mică a ohmilor, aici avem 200 de ohmi și măsurăm între borne. Măsurăm rezistența dintre cele trei punți. Deci, dintre prima și a doua avem 8 ohmi, cu aproximație 8 ohmi, și între ultimele două este destul de mult oxid, tot cam așa, 7-8 ohmi. Dar cel mai important lucru, ca să nu ne electrocutăm, e important să vedem dacă nu cumva a fost apă, umiditate în motor. Și punem multimetru pe secțiunea 2 megaohmi. Punem pe una din înfășurări și masa motorului. Și nu trebuie să avem rezistență. Dacă avem rezistență, înseamnă că în motor este umiditate sau a fost, sau între bobinaj, între bobinile statorului și masă, există cumva un contact și există pericol de electrocutare. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să vă abonați, să dați un like. La revedere, dragi prieteni!